De ce în 2023 abonații nu mai contează? Da, în episodul de astăzi vom discuta despre de ce în anul 2023 abonați nu mai contează sau nu mai au sens și care e toată treaba cu algoritmul YouTube în momentul de față. Dar înainte să începem, vreau să vă mulțumesc pentru toată susținerea acordată în ultimul timp. Mai ales pentru faptul că am putut strânge suma de 3000 de abonați și ne apropiem de suma de 4000 de abonati. Chiar vă mulțumesc, dar fără să ne mai lungim atât, nu uitați de butonul ăla de like și subscribe. Să o luăm încet pentru a înțelege totul corect și bine. Nu știu dacă ați băgat de seamă, dar în ultimul timp majoritatea youtuberilor nu mai au vizionările și susținerea de alta dată, unii dintre ei având milioane de abonați. Dar care este până la urmă toată cauza? Unii dintre voi știți faptul că am mai discutat pe canal despre lucrurile de genul de ce s-a schimbat Irafahel și de ce s-au schimbat gamerii, dar totuși de ce youtuberii cu milioane de abonați nu mai fac multe vizionări. Ca să fie pe înțelesul tuturor, o să vorbim despre mai mulți youtuberi de pe platforma noastră, în general gameri, care și-au pierdut activitatea, să ziceam așa. Dar înainte, ce este algoritmul YouTube? Citez: algoritmul YouTube este un set de instrucțiuni computerizate concepute pentru a procesa videoclipuri și conținut asociat, cum ar fi comentarii, descriere, angajamente etc., pentru a clasifica și recomanda videoclipuri în funcție de relevanță și satisfacția spectatorilor. 28 mai 2023. Irafahel, youtuber român cu suma de 2.055.000 de abonați. Dar ce s-a întâmplat cu Irafahel? Totuși, are o sumă de abonați foarte mare și el face între 32 și 100.000 de vizionări pe clip. De ce s-a întâmplat asta? Nu știu câți dintre voi știți, dar Irafahel mai are un canal secundar pe care postează Roblox și mai nou toți i-au sărit în cap deoarece nu mai apare cu face cam, are un caracter ca Nociv și Insanity, nici acolo nu prea mai merge canalul. IHT Pink, youtuber român cu suma de 1.052.000 de abonați, dar vizionările lui sunt variate între 10.000 și 60.000, dar până la urmă de ce și el are atât de puține vizionări? Acesta mai având și încă două canale de YouTube. Dacă vreți să aflați cum funcționează algoritmul YouTube, vă poate explica Irafahel mult mai bine. Pentru că este o luptă continuă cu algoritmul de la YouTube. Când m-am apucat de YouTube, aveam impresia că, odată ce ajungi sus, relativ ușor să rămâi sus, pentru că deja te cunoaște lumea și cam aia e tot. Ei bine, nu mă puteam înșela mai rău, pentru că era oarecum adevărat ce spuneam eu până în 2015. Moment în care s-a schimbat algoritmul cu totul. Moment în care YouTube-ul a considerat că suntem prea mulți creatori de conținut și nu se mai poate să trimită notificări oamenilor în momentul în care uploadăm. Simplu de atât nu se poate. Ăștia sunt abonații, așa milioane, zeci de miliarde sunteți voi. Ăsta sunt eu. Da? Sunt zâmbăreți, totul bine. Voi uitați direct la conținutul meu. Și YouTube-ul s-a cam supărat că au început să apară mulți youtuberi. Zis YouTube-ul, e timpul să facem noi o nebunie. Malefic se numește algoritmul de la YouTube. Mâini și are picioare, are un creier mare de tot. Creier mare are algoritmul ăsta, ok? Și tot conținutul trece prin acest algoritm. Exact. Care este părerea voastră? Aștept răspunsurile în comentarii și scuzați-mă de întârziere. Dacă vrei să afli de ce s-a schimbat Irafahel, ai un clip pe ecran, ne auzim acolo.